Te admiram din zorii primăverii, când floarea ta țesea în visele-mi tăcute, mirezmele înaripate ale vremii în care împurtam iubirile răsfrânte. Te admiram în zile proaspete de vară, când rubiniu-ți rod vesel mustind în soare, hrănindu-mă cu dulce fruct în zi senină, ți-împovăra crengile dragi, mișcându-le agale. Te admiram în toamne limpezi, când frunza ta în rapsodie de culoare îmi așternea pe pleoape și în vise dantelărie colorată în vește de volane. Te admiram sub gerul cristalin al iernii, când ramura-ți golașă de fulgi troienită îmi așternea din plete de alabastru ninsori în inima-m de albul iernii ispitită. Dar într-o zi de tristă primăvară, un vânt năvalnic iscat din senin ți-a prăbușit la pământ întreaga-ți coroană, cu flori parfumate, pictate în alb divin. O singură bucată de coajă întinsă, subțire, a rămas să susțină vital un alb munte de flori și a hrănit prin seva sa un rod miracol din inima-ți tainic vibrând ai vieții flori. Ființă dragă, dalbul meu cireș mult iubit, din ultimul tău rod cercei la urechi vrei să-mi dai, iar eu poem îți fac în pragul acestuia sfințit, sămânța ta o înalți pe rima unui vers în rai, a seminție și ale mele albe gânduri atunci când eu nu voi mai fi pe acest pământ, vor zămisli miraculos, ca ultim rod, un cântec din care voi răsări sub astre tăcute.